Bună ziua, dragii mei! Numele meu este Emil Tudose, sunt din Focșani, de profesie muzician. Fac acest video deoarece doresc să vă dăruiesc ceva foarte prețios, care se numește Programul Zilnic pentru Regenerare Celulară, care vă spun sincer că acesta mi-a schimbat viața în aproximativ 14-15 zile. Am avut și tensiune arterială și glicemia în sânge crescute, dar surprinzător, acum s-au normalizat. Nu aveam energie, oboseam și doar în 4 zile, cu ajutorul acestui program, am slăbit 1 kilogram. M-am bucurat enorm. Nu fac această filmare ca să conving pe nimeni, dar vreau să ne bucurăm cu toții de acest program zilnic care ne va intra în obișnuință. Vă spun că nu mi-a venit să cred, dar am aplicat acest program. Vedem că este benefic oricărei persoane, indiferent de vârstă. A dărui nu înseamnă a convinge pe cineva, indiferent de viața pe care ai trăit-o până acum. Stă în puterea ta să faci binele și să te bucuri cu adevărat sau din plin de viață. Dorești să primești invitația mea, chiar dacă nu crezi, pentru că practica nu ne omoară, așa cum ni s-a spus. Practica ne salvează. Și tu, cum am primit și eu, primești consiliere pas cu pas, fără plată și fără obligații. Deci nu vă costă absolut nimic. Al dumneavoastră, Emil Tudose, care vă salută și vă îmbrățișează cu drag.